Pa-bum, pum, pum. Pa-bum, pum, pum. Tu vrei să stai acolo cât filmez eu? Hello gagici și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Clipul de astăzi este în colaborare cu cei de la Vit România, pentru că ei au lansat de curând un nou produs care se numește Vit Sensitive Precision. Este un trimmer despre care vreau să vă spun mai multe pentru că sunt sigură că o să vă placă, așa că urmăriți-mă în continuare. Înainte să vă spun cum funcționează acest nou dispozitiv de la Vit, vreau să menționez faptul că voi organiza un concurs prin care voi da ocazia uneia dintre voi să câștige acest aparat, însă toate detaliile despre concurs le găsiți puțin mai jos în descrierea acestui clip. Ok, acest nou dispozitiv de la Vit vă ajută pentru îndepărtarea părului din zonele mai sensibile, unde știm cu toate că pielea este mai delicată și necesită o îngrijire mai specială. În cutie o să găsiți dispozitivul propriu-zis, un pieptene mai mare pentru zona de axilă și bikini, împreună cu capătul necesar pentru aceste două zone. Ăsta este capătul mai mare. Și un pieptene mai mic pentru sprâncene și pentru mustață. Și acum o să vă arăt cum funcționează dispozitivul. Scoateți partea de jos pentru a introduce bateria, după care puneți la loc. Lăsați capătul pe care îl doriți. Acesta este pentru sprâncene, după cum spuneam, iar acesta este pentru partea de axilă. Se schimbă foarte ușor între ele, dar eu o să-l las astăzi pe cel pentru sprâncene, pentru că vreau să vă arăt cum funcționează. Multe dintre voi mă întrebați unde îmi fac sprâncenele. Nu merg la niciun salon, le fac acasă, le tund din când în când și le dau forma doar din creion. Ok, acum după cum ați văzut, am pus, de fapt n-ați văzut, că am filmat. Am ales pieptenele pentru sprâncene, care are două lungimi, după cum puteți să observați, aceasta și aceasta de aici. Ok, o să vin un pic mai aproape ca să vedeți cum îl folosesc. E important să știți că trebuie să folosiți aparatul doar pe piele uscată, iar atunci când începeți să tundeți sprâncenele, începeți de la capătul lor și mergeți în direcția opusă a creșterii firului de păr. Mi-au rămas câteva fire pe care le voi îndepărta cu o pensulă. Puteți să folosiți aparatul și în alte zone ale feței, așa cum spuneam, pentru mustață, sau cum îl folosesc eu pentru frunte, pentru că având fruntea foarte mică, simt că firele de păr din zona asta trebuie îndepărtate. Așa că am să dau jos pieptenele și am să le folosesc direct pentru o definire mai bună. V-aș arăta cum funcționează și capătul pentru axilă și bikini, dar din motive de decență n-am să fac. În schimb vă pot asigura că funcționează foarte bine și în acele zone. Iar la sfârșit, după ce ați terminat de îndepărtat părul, scoateți pieptenele și cu periuța din dotare, curățați ușor aparatul, apoi puneți căpăcelul și trimiteți-l la casa lui. Sincer, cred că este un dispozitiv care își poate face loc ușor în rutina voastră de frumusețe, pentru că ați văzut cât de ușor se folosește. Aștept să-mi spuneți după ce îl încercați cum vi se pare și nu uitați de concursul care se desfășoară puțin mai jos în descrierea acestui clip. Ne vedem în curând tot aici pe YouTube. Pa!